Salutare! Mamă, dar e puțin cam supărat așa. Ei, ce caută aici pe serverul fetelor? N-ai ce căuta, ieși afară, pleacă! Băieții nu au voie! Știu, dar am vrut să văd cum este pe un server de fete, te rog, stai puțin să vorbești cu mine. Nu înțelegi? Aici n-ai voie să pășești, trebuie să spui mâinile la ochi, sau dacă nu, cred că o să te prind și o să-ți șterg memoria. Au, nu memoria, îmi place memoria mea, poate asta fuge de mine. Nu vreau să te mai văd, pleacă de aici, mă duc până la capătul lumii! Fata asta s-a dus până la capătul lumii și a căzut de pe hartă doar ca să nu dea. Să scrieți acolo în comentarii dacă vreți ca data viitoare. Fetele sunt tare dubioase pe serverele astea. Aparent, băieții chiar nu au voie pe... Ascultă Chillhop cu ecranul blocat și studiază fără întreruperi. Încearcă YouTube Premium fără costuri. Ce poți să faci cu creditul ING foarte personal? Ce vrei tu? Nu trebuie să ne arăți și nouă. Absolut tot ce vrei tu. Îl obții online sau în orice ING. Primești banii pe loc. Nu ai surprize. Ai dobândă fixă de la 6,19% pe an. Ia-ți creditul ING foarte personal. 100% banii tăi, 100% treaba ta ce faci cu ei. Bine v-am regăsit la un nou mirobolant episod în care o să vă arăt cel mai blană seed prin care puteți să bateți Minecraft-ul în 2 minute 21. Bine, dacă sunteți cei mai pro player din lume, bineînțeles și eu o să încerc astăzi să bat Minecraft-ul cât mai repede posibil. Cred că voi obține undeva la vreo... Înțeleg! Mai pic! Uite-te la, uite-te la, uite-te la, uite-te la, uite-te! Uite, uite-te la Minecraft potrivit. Cum adică Minecraft? Era vechi, dar pot update. Da, știu. E pe curs, e pe pe cotul, clar, pe copilați, pe Minecraft ăsta. E pe ceva ăla. Le-ai băgat, l-am încărcat. Da. Deci o și pe el. Sau dacă vrei poți să te uiți, dacă vrei poți să te uiți pe YouTube. Da. Pe telefon. E filme pe tău. Da. 4 minute sau 3 minute jumătate și bineînțeles cu cât exersezi mai mult pe acest seed poți ajunge la 2 minute și ceva. Dar o să vă arăt exact cum stă treaba, faceți o hartă, eu sunt pe 1.16.1, dați More World Options, puneți frumos seed-ul pe care l-am pus eu aici și dați Create New World. O să vă spun încă de pe acum, avem spawn-ul într-un sat, avem un blacksmith cu 17 obsidian, plus ceva iron, avem 4 paturi foarte aproape unde cu ajutorul cărora o să batem dragonul super ușor. Avem un delfin care o să ne ajute să ajungem la portal ruinat din ăsta super repede. Acolo mergem în Nether, după mergem puțin în Nether, ne facem încă un portal, ajungem în Stronghold și de acolo, bineînțeles, avem un portal spre End cu toți ochii puși. Puteți testa și voi să vedeți că chiar așa e seed-ul și mi se pare wow. După care acolo bați dragonul cu 4 paturi și cam aia e. În fine, o să vă arăt mai multe acum când intrăm. Va trebui să recreez lumea pentru că acum o să intru puțin creative, să vă arăt toată schema și v-am zis o să dăm și noi 1 sau 2 try-uri, vedem. Ajută F3B-ul ăsta să-l dăm să vedem hitbox-ul. În ideea în care atunci când ajungem în End, nu vreau să mă uit la Endermani, se văd de la bun început, să nu iau agro cumva pe mine, pentru că îți dai seama, fără armură, fără nimic, mori instant. Acum suntem frumos pe modul creative să vă arăt niște scheme. Bine, dacă vreți în plus aveți aici niște mâncare șumpătuți, exact aici este spawn-ul, ia stai să scoatem noi F3B-ul. Și după ce mergem puțin, exact aici pe stânga avem Blacksmith, unde, după cum v-am zis, uite că sunt 16 bucăți, ok. Uneori cred că sunt 16, alteori sunt 17. Bun, avem frumos obsidianul acolo, după mergem în această cășuță, 2 pătuțuri la parter, 2 la etaj, avem și un chest cu ceva mâncărică dacă vreți. Bam, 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 după care, nu știu dacă avem noroc că nu tot timpul e așa, stai că m-am pierdut. Ok, pe podul ăsta trebuie să mergem și uneori se spawnează delfinii aici, dar nu și de data asta, din păcate.
delfinii îți dau un boost, poate vă pot arăta pe o altă hartă creată tot pe acest țid că erau delfinii și frumos ajungi aici, lejer de vară, la acest portal, deschizi, ai un fire charge, deci nu-ți trebuie flint and steel. Bine, flint and steel-ul îți trebuie ulterior să-l craftezi, cred, pentru că mai trebuie să folosești o dată, deci nu știu exact cum îi. În fine, ai frumos încă un obsidian, ăsta e al 17-lea, armură, pickaxe, ai pus frumos aici, ai făcut portalul și BAM! Instantaneu ai ajuns în Nether, unde de acolo o să vedeți imediat. Dați-mi 2 secunde să mai înțeleg eu ceva. Uite, vedeți, ăsta e un try mai vechi, am vrut să văd efectiv dacă e real seed-ul ăsta sau nu și aici avem delfinul care ne dă boost-ul. Da, în fine, aici am încercat eu cu un crafting table inutil. În fine, hai să încercăm acum să dăm primul try. Nu o să încerc neapărat să dau tot ce pot pentru că vreau să mă învăț un pic, dar o să încerc 2 try-uri și în al doilea try o să dau tot ce pot eu mai bun. Sunt extrem de curios să testați și voi treaba asta și să vedem dacă puteți obține un scor mai bun sau nu. Din nou pe 1.16.1, hai să facem o nouă hartă și să vedem. Dacă vă place ideea, bubuiți butonul blană de like, măi să bubuie clipul ăsta să ajungă în cel mai bun loc pe trending posibil și bineînțeles un subscribe, lăsați și un comentariu dacă ați încercat, ce timp ați obținut și hai să vedem. Perfect, o să dăm start cronometru cumva pe episod ca să vedem exact minutul la care încep. Încep de la minutul 4.30 dacă intră, dar nu intră. Ok, hai să vedem. Dacă nu mai așteptăm puțin. Bă, n-am băgat seed-ul bun? Doamne, ce am făcut, mă? Stați un pic, că nu înțeleg. Păi nu cred că... Bă, da, am băgat seed-ul. Seed, test 1. Bam, bam. What was that? Stai că nu știu ce a fost acolo. Poate am șters eu, am mai adăugat un punct. Probabil când am dat start. Da, în fine, ăsta e seed-ul, deci e în regulă totul. Și avem start la minutul 5 al episodului și am plecat. Am plecat în direcția greșită. Yay, am pierdut deja câteva secunde. Dar oricum nu sunt eu cel mai pro player, v-am zis. Deci ne încercăm și noi norocul. Bam, bam. Avem 16 obsidian și 2 iron. Acum o să dau repede o fugă până aici. Faza e că nu știu dacă mie îmi vor fi îndeajuns 4 paturi. Și ar fi trebuit să le iau și pe al 5-lea să mă asigur. Dar acum asta este. Hai mă că pierd timpul, nu contează. Mă duc să mai iau un pas. Păi nu cred că... Bă, da, am băgat seed-ul. Seed, test 1. Bam, bam. Salvarea lui Dinamo poate veni de la Crevedia. Acolo apără un camerunez venit în România la studii. De la facultate joacă fotbal și lucrează ca ajutor de bucătar. Și nu este singurul străin de la Crevedia. Andy și David sunt vedetele echipei din Crevedia. Cei doi africani sunt cu FCSB și Dinamo și se vor să promoveze Liga a 3-a cu Crevedia. Ei primesc câte 250 de lei la victorie. Andy din Camerun și apără la Crevedia după ce termină portal, deschizi, ai un fire charge, deci nu. După care acolo bați dragonul cu 4 paturi și cam aia e. În fine, o să vă arăt mai multe acum când intrăm. Va trebui să recreez lumea pentru că acum o să intru puțin creative, să vă arăt toată schema și v-am zis o să dăm și noi 1 sau 2 try-uri vedere. Stați un pic că nu înțeleg.
Single... păi nu cred că... Bă, da, am băgat seed-ul. Seed, test 1. Pe trending posibil și bineînțeles un subscribe, lăsați un comentariu dacă ați încercat, ce timp ați obținut și hai să vedem. Perfect, o să dăm start cronometru cumva pe episod ca să vedem exact minutul la care încep. Încep de la minutul 4:30 dacă intră, dar nu intră. Ok, hai să vedem. Dacă nu mai așteptăm puțin. Bă, n-am băgat seed-ul bun? Doamne, ce am făcut, mă? Stați un pic, că nu înțeleg. Single... păi nu cred că... Bă, da, am băgat seed-ul. Seed, testul. pentru că și-a lovit un adversar cu mingea. În serie, Răzvan Marin a ajuns pe ultimul loc după ce a pierdut cu Bologna. Marin și-a încercat norocul din lovitură liberă. Cagliari are 3 înfrângeri consecutive. Este ultima după ce a strâns doar 6 puncte în 11 meciuri. Fenomenul Bobovic a ratat finala la europenele de not după o gafă incredibilă. Românul a numărat greșit turele de bază, însă s-a calificat în finale la 50 de metri. Popovici a luat startul în calificări în proba de 400 de metri la europenele în bazin scurt de la Kazan și n-a avut nicio problemă până aproape de final. 1. Bam, bam. What was that? Stai că nu știu ce a fost acolo. Poate am șters eu, am mai adăugat un punct, probabil când am dat start. Da, în fine, ăsta e seed-ul, deci e în regulă totul. Și avem start la minutul 5 al episodului și am plecat în direcția greșită. Yay, am pierdut deja câteva secunde. Oricum nu sunt eu cel mai pro player, v-am zis. Deci ne încercăm și noi norocul. Bam, bam. Avem 16 obsidian și 2 iron. Acum o să dau repede o fugă până aici. Faza e că nu știu dacă mie îmi vor fi îndeajuns 4 paturi. Și ar fi trebuit să le iau și pe al 5-lea să mă asigur. Dar acum asta este. Hai mă că pierd timpul, nu contează. Mă duc să mai iau un pat. Ar trebui să fie un pat aici, ok. Am mai pierdut și mai mult. Știu că poți bate Minecraft-ul cu 4 paturi. Însă nu știu dacă pot să-l bat eu cu 4 paturi. Na bun, ajungem după frumos Aikisha. Dacă avem noroc de delfinii, suntem boși rău. Bineînțeles că n-avem noroc. Era și culmea. Da. Ok. Putem pune o bucată de obsidian undeva aici, parcă, da, ca să sărim pe ea imediat. No, vezi, cred că trebuie să mai stau un pic, cred că acum trebuie... Bă, dar nu-i scade viața, bă! Trebuie să-l prinzi cu capul, cred că către pat sau ceva, imposibil! Nu-i pentru mine treaba asta, credeți-mă, dacă vreți voi să bateți dragonul cu paturi, apucați-vă, eu trebuie să mă uit la un tutorial ca să mai învăț un pic, sau explicați-mi voi, vă rog. Știu că era o schemă, parcă trebuie să fie efectiv cu capul îndreptat spre tine când bubui patul, pentru că atunci dă mai mult damage la cap sau la coadă, nu mai știu cum. Oricum, sigur îmi veți explica voi, eu mă arunc în void că nu mai pot. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, ne vedem în episodul următor. E foarte interesant seed-ul, am crezut că o să fiu în stare să bat dragonul, da, e pur și simplu mai greu decât credeam. Ne vedem în episodul următor, mă omoră dragonul, dar numai că nu las să se bucure. Și pa! Like cu blană! Barcelona joacă meciul toamnei la Kiev împotriva lui Lucescu. Dacă pierde, Barça este ca și eliminată din Champions League. Noi avem jucători în clauză de reziliere. Acum mergeau plăcea apănaților. Sunt convins că noi vom face o partidă foarte bună. Ibrahimovic își poate încheia cariera la Craiova ca să-i facă pe platul lui Markovic. Să nu știu ce putem să ne mai uităm noi. Dacă e episodul de obicei. Îți dorești o alegere surpriză? Our group of friends have known each other since we were babies. We have trust and history. Did you miss me? Bine v-am găsit la Ducktopia. Astăzi jucăm o hartă super interesantă. Practic e ca un fel de ce-ar fi dacă rațele ar prelua controlul Minecraft-ului și efectiv ar conduce lumea Minecraft și să fie totul numai rațe. Practic, mașinile rațe, construcțiile rațe, băncile rațe, adică parcă văzusem ceva aici. Da, vedeți? Cană rață, tot ce vreți voi. Bicicletă rață, totul este rață.
cred că o să zic rață de prea multe ori în episodul ăsta. Dacă cineva numără de câte ori am zis rață, efectiv n-are ce face cu timpul lui, dar aș aprecia enorm de mult like-ul vostru dacă vă place ideea și dacă vă place rățușca asta blană. Pe lângă asta vreau să vă zic că există regele rață și va trebui să-l căutăm. Și pe lângă asta există multe alte surprize pe această hartă, o să o vizităm împreună. Dacă vă place tipul ăsta de episoade, atunci, bineînțeles, like-ul și subscribe. Nu știu pe aplicație. Ar ajuta mult să mai fac așa episoade și un comentariu cu ne place nocivane, mai fă. Sau ce vreți voi acolo, părerea voastră despre hartă și așa mai departe. Bun, deci momentan avem o rață din asta ciudată, gen care se camuflează cu tot ce e aici. Până acum am văzut 4 tipuri de rațe. Rața albă, rața cu capul verde, rața gri și rața galbenă. Trebuie să ținem cont de chestia asta. Ce altceva am mai găsit noi? Un shulker box. Use diamonds to tame ducks. What? Adică vrei să spui tu mie că dacă îi dau la rața asta și la rața asta diamant, e rața mea de acum. Mă, vreau să am o rață din fiecare. Tu ești în plus, îmi pare rău. Oare, sper că nu se înfurie regele rață. Efectiv există pe harta asta o rață cu coroană. Bă, mă bat restul rațelor. În engleză va să agug. Nu știu de cheie. În engleză nu mână. Deci mă ce voi. Și să mă bapă. O să uite pe canalul Dragon Cake pe zi. Pe telefonul meu găsiți. Bă, să știți voi. Bucurați-vă de hartă. Bucurați-vă de hartă. Enjoy the map. Bucurați-vă de hartă. Enjoy the map. Bucurați-vă de hartă. Am ce să înseamnă? Bucurați-vă de hartă. Bă, dar n-am vrut. Doamne, o să mă las omorât. Merit asta. Sunt până la urma urmei pe terenul lor și omor rațe. E ilegal să omori rațe aici. Bate-mă și tu, bate-mă și tu. Hai. Vă las să mă mâncați de viu. Doamne, dar ce ciudat arată ele. Cam așa fac și rațele în realitate, dacă știți. Își ridică capul foarte ciudat așa și te mănâncă te alea. Hai odată, te rog. Bun. Și acum sper că s-au cumințit pentru că suntem prieteni și vreau o rață din fiecare. Momentan avem cele 4 tipuri despre care am povestit. Dar vin după mine, mă, sau nu? Da, mă, da. Sunt efectiv peturile mele. Avem colac rață! Let's go! Asta e fain. Bum. Nu pot să merg cu el? Uite, bă, cum vin rațele la mine. Mâncale iar nocivanu, fripte. Rață friptă vreau la cuptor. Mă, au făcut și mecanica că dă din picioare. Ce tare. Chiar faină harta, super bine realizată. O și costa 15 lei, dar merită. Eu zic că merită. Să-mi spuneți și voi dacă credeți că merită harta asta 15 lei. 15 piștari. Ok, pe bănci putem sta? Da, putem sta la o cafeluță rață. Ok. Avem și șezlonguri aici. Astea ce mă? Cărți. Ba, nu-i mâncare pentru rațe. Uite că și scrie. Aici avem o rățușcă. Și lejer pe spate. Suntem și noi ca un soi de regi ai rațelor. Dar, uite bă, câtă construcția de rață. Dacă batem regele rață, cu siguranță noi vom conduce Dactopia. Să-i furăm coroana. Însă până acolo trebuie să ne pregătim. Aici, bă, ce tare arată, ieși de aici. Avem fotoliu rață. Și o rață în mijloc. Și cocktail rață. Și rață.
Rață. De câte ori am zis rață? Rață. Bun, ajungem în turn. Cum ar fi să fie regele aici? Bă, du-te, băi, deci dacă pot să fac baie în cada rață, dă-te, mă, încolo, lasă-mă în pace. Stau pe spate. Ok, un moment de reculegere. Curățuștele mele 5 la număr, mai am încă una pe jos sau 2. Stau lejer, mă. Viață de rață. Ok, gata. Dar vreau și în cealaltă cadă. Am 2 căzi. O cadă, 2 căzi. Ok. Bun, avem și, ați văzut că era până și din ăsta, măi, cum îi zice, stropitoare, nu vine. Duș. Tocmai am zis stropitoare la duș. Nu mai contează, nu mă băgați în seamă. După cum puteți vedea, până și tematica e așa totul galben. Seperti gue mau kayak TV itu siapa nol. Bine v-am găsit, dragii mei, la o nouă serie din programul Mănânc Corect, sunt mega sănătos. Sau, adică pe efectiv culorile pe care le au rațele. Aș vrea, ia uite, umbreluță. Nu spune care era rațe pe ea. Nu, dai tot așa cu galben. Avem bicicletă, măcar în Minecraft să știu să mă dau pe bicicletă. Cu o rățușcă acolo, în loc de, cum îi zice, măi, în loc de sonerie din aia de la bicicletă, că îmi scapă mie acum. Așa, bun. Aici, bă, s-au închis ușile la rață mobilul. Avem rață mobilul, care e de fapt cu un cap de rață Tag Life. Arată genial. Se mișcă bine, ok. Astea zici că sunt într-un fel taxiuri. Așa îmi transmit mie. Sunt mai multe tipuri și de biciclete rață. Albastră, roșie, galbenă, cum vrei tu. Frumos, floarea soarelui pe acolo. Stai un pic, rață din asta nu știu dacă am. Mi-am luat una. Mă, dar ce rațe mai am eu totuși? Mai am albă, verde și gri. Nici nu mai am galbenă. What? Ce mi s-a întâmplat, mă, cu rața? Păi nu știu aici. Vino cu noi în aventură. Strigați, ura, aventura! No, acum chiar sunt curios. Unde naiba e regele ăla? Știu clar că există. Dar v-am zis, pentru asta hai să ne pregătim, pentru că va fi o luptă crâncenă. Plus de asta s-ar putea să aibă ajutoare. Nu știu cât de bine e păzit regele rață, că îți dai seama că are cel puțin 10 rațe care îl păzesc. Șpoc. Și avem în momentul de față niște lemnie. Hai mă, fă o dată ăla. Niște șticanes. Și o să mă fac full diamond, cât ai clipi, boom, boom. Mă, dar e buguit rău Minecraft-ul ăsta. Boom și boom. Perfect, hop, hop. Uite, dau să pună, dar pune după... Bă, faci mișto? Pune după 10 ani. Perfect, nu știu pentru ce mi-ar trebui pickaxe-ul, dar îl facem. Și hai și un topor. Hai mă și o lopățică. Că de ce nu? Avem bam, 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 bam. Suntem blindați, cum s-ar spune. Încă ne mai putem lua niște rațe. Bă, dar de ce? Ok, mi se pare că am cam multe diamante. Vreau să iau toate rațele posibile, pentru că s-ar putea ca aceste rațe, când mă bat cu regele rață, să mă ajute. Nu știu sigur, dar vreau toate rațele posibile. Dar fii atent că îmi păstrez ceva diamante pentru regele rață. Să-l fac să creadă că sunt de-a lui. Dar de fapt îi facem felul și îi furăm coroana.
Avem și pâinică, prietenii, dacă o fi să ne trebuiască, însă ce-mi trebuie mie sunt mai multe rațe în armata mea. Hopa! Ia vezi că eu cred că am găsit locul. Dacă ăsta nu-i locul unde regele stă... Pentru tine. No. I-am văzut tronul, repede, repede. Trebuie să iau toate rațele de partea mea. Cred că dacă mergem așa ajungem tot acolo, dar vreau să trag un ochi. Asta cred eu. Ceva, foarte interesant. Dacă vă știi că să vă cu mine sigur. Pentru care îți trebuie nervi de oțel. Asia Express continuă. Pe drumul împăraților. Astăzi, de la 20:30, pe Antena 1 și Antena Play. Aventura este susținută de ADV. Acest program este sponsorizat de Elsev Total Repair. Wow. Это что-то такое. Фавориту. Блин. Mana viață și se uită la Parisul. Ziua de joi ne aduce temperaturi în creștere. Se va atinge chiar și pragul unei zile de vară prin nord-vestul țării. Maximele vor fi cuprinse între 17 și 25 de grade. Florile își vor face apariția tot noaptea prin vestul nord-vestul țării și prin zonele montane. Însoțite și de fenomene mai mari de apă. În ziua de vineri avem temperaturi ridicate. În timp ce prin vest, prin centru, încep să scadă valorile termice. Maximele vor fi cuprinse între 12 și 24, poate din nou 25 de grade, iar ploile se vor înmulți în special prin zona Ardealului, unde se pot prinde din nou cantități mari de apă. Dar nu uitați, indiferent de vreme, se anunță condiții favorabile pentru că la începutul Black Friday. Sunt reduceri de până la 90% la rame de vedere, ochelari de soare, lentile de contact și multe altele. E vremea să vă grăbiți și să... Facem tehnologia digitală accesibilă tuturor prin programe de educație digitală și prețuri avantajoase la telefoane recondiționate. În plus, chiar se va construi o fabrică unde vor fi angajați 200 de oameni care vor lucra la prefabricate și care se vor paga toată această filipinezi și pakistanezi. Știu ia lemne. Deci ce fie oameni, nu vreau. Nu vreau. Ce mănânci? Ai nevoie de un mic ajutor. Ce apropiat. Că nici nu s-o apucat de mâncare. Mami, apucă-te de mâncare, că-i foame lui tati. Fixe și zero comisioane. Pentru un împrumut rapid, sună
pot. Nu pe seama. Mami, hai de mâncat la tati că-i foame. Păi nu cred. Nu te aud. Ești vaccinat? Nu ești vaccinat. Nu primești mâncare. Eu nu, da? Nu primești mâncare, da? Dar nici tu. Dar nici tu. Dar nici tu. Că primesc. Eu sunt copilul dumneavoastră. Nu primești. Hai eu. Na. Eu sunt copil, deci ești mai mică, deci trebuie să primești atenție și grijă. Să te la băi, ok, nu epilată, să mai captau. După ce va vățuim camera. Nu se poate să luai să-i că mă te uite putista. Să-i putista, de te pe una acum. Pizza da gay. Pizza. Poate mi apago ea lemnul, că e de la misi. Poate ai lăsat ei. La vida de sa, e de la lem, nu set. Lem, se fresh, frimiasă. Eu putea te vedea. Bun, câte cadalului. Episode apa? Episode motor. La chiamate. Oh, poi la vida. Poi la ce facciamo? No, filmai pe mă pisan. Am uitat. Ce? Hai și pe tati. Ăsta lemnul meu. Tata. La mama naipi. De la mama naipi. Lo găsesc. Se va revenim. După ce la poi poate uite că sală. Am venit. Prima dată cât Ok. Toți. Vedo aici la mală. Aici vedete toate lucrare. Nu-i la tine la nimeni.
Nu trebuie să ce. Venim, puteți trai pe server. Puteți să vă popule babies. Puteți pune câteva salvare, cart, cartelă, what the fuck is that? La vida de abuelo. Natera! Ai pic! Păi săra! Chinurile, câte de cuvată cu chinurile? Tu să faci multe skinuri. Uite, e noi! Este numai ce te-a băgat! Putih lah bide. Dia kapi. Lukum balik lah be. Berapa
Nu cred că o să pot la mea ies. Da. Hai pic. Telefonul meu. Da. Poți să te ai quick game. Da, o vezi să da. Roll. Da. Minecraft versiune. E versiune de Minecraft. Da. Sigur. Uite. Așa îmi place. Așa, da. Da, instalează-l, vezi? Dacă mă întrebi frumos. Uite, ne-a filmat. Ce?